Bun și bine am găsit un nou clip. Am fost după lemn, astăzi ne vom apuca de casă. Și ghiciți ce am prins, ce am câștigat la pescuit. Arc enchantat, cu flame 1 și punch 1. E destul de bun, zic eu. Așa. Și acum vine noaptea. Așa. Ne culcăm. Habar n-am unde o să-mi fac casa. Să-ți dau mai încet sunetul. Așa. Da. Aș vrea să-mi fac arma full, dar mai trebuie o bucată de iron. Uitați, mama, ce 31 de săgeți. Avem la săgeți. Stați. Așa. Să ne găsim un loc bun de casă acum. Habar n-am unde o să-mi fac casa. Cred că pe aici undeva. Da, pe aici o să-mi fac. Să începem. Așa. Asta și aici mâncare. Așa. Nu o să fac cine știe ce. Să fac un workbench. Să-l am aici. Ca să fac ceva. Da. Hai să facem colțele. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. 1, 2, 4, 5. Unu, doi, trei, și acolo, aici, așa, aici, 1, 2, 3, 4, 5, așa, în jos cred că o să fac, ups, eu să pun lemn, așa, de oak. Haide, mă. Și aici la fel. O să vreau să fac cu 2 etaje. Așa. Și aici. Așa. Da, o să mai trebuia să mult pe lemn. Invoke. Așa. Acolo. Acolo. Aici. Și aici. Așa o să fie geamul ăsta.
Aici o să mai fie un geam, aici nu o să fie geam. Și aici o să fie ușa. Da, și deocamdată să mă mai duc pe lemn. La câte să-i pringuiam, cred că o să fie foarte ușor. Aici, aici, unul pe aici, unul pe acolo, unul pe acolo. Așa, dos pe acolo, unul pe acolo, unul pe acolo, unul pe aici, unul pe aici, unul pe aici. Și cam atât. Și hai de acum să mă puțină ud. Așa. Nu o să iau copacul ăsta. Nu mai au vreo 2-3. Deci am fost să iau lemn mai devreme, înainte să încep episodul, de aia sunt frunzele. Sunt frunze pe aer. Așa. Cred că ajung. O să ne să stac și ceva. Da, cred că ajung. Dacă nu o să mai venim să luăm. 17. Așa. Hai, ne vedem. Aș vrea să termin casa în 2 episoade. Și după aia să mergem la minață. Așa. Aici nu să fie niciun geam. Așa. Dăm timp am filmat 8 minute. Așa. Acum să facem proiectul acesta. O să mai sparg așa puțin pe jur. Aici să spunem. De acolo am făcut acolo. Așa. Mă sparg partea asta. Așa. Și da. Punem și podeaua. Podeaua cred că o să fac din balciud. Acolo. Și aici. Acolo. Aici la geam. La ușă, pardon. 2.
3, 4, 5, 6, 7. Ușa o să fie de 2. Deci în blocurile astea o să fie ușa. Stați, nu, 7. Nu, să fie de 1 ușa. 4, 5. Așa. Acolo. 1, 2, 3, 4, 5. Și geamurile și ușa, cred că le punem, și detaliile, cred că le punem episodul viitor. Da, mai trebuie să mă după lemn. Ia să mergem să ne culcăm. Primul. Am luat picioare și nici măcar n-am coare la mine. Mai depărtăm. Am mai crescut un copac, nu? Așa. Așa. Mai avem lemn? Nu. Deja astea sunt multe, mai tem un copac. Cred că o să-l tai pe ăla de acolo. Ups. Deci sunt mai aproape. Ce tieși, mă? Da. Cheamă mult. Așa, ăia. De acolo. De fapt nu sunt chiar așa aproape. Mi s-a părut mai aproape. Așa. Să luăm, nu o să iau tot copacul, prea mai bătaie de cap. Să acolo 7 bucăți. Așa, să ne gărim puțin. Să văd cât am filmat. 12 minute. Da, asta sunt niște semne dacă tu sunt aici. Așa. Cât avem? 12. Să mai iau 6. Cât avem? 23. A, ajunge. Așa. Mergem spre casă. Așa. Și da. Nu știu ce am lăsat cu bucatele. Așa, unde văd? Aici. De care nu știu să fac. Fac de astea bărci. Nu aș putea face de astea bărci, nu știu cum arată. O, arată bine de astea bărci. Oaie proastă.
Da, și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare și pa, pa!